bucurați-vă! La mulți ani, mami! La mulți ani, mama! Sănătoși! La mulți ani! Păi, lui mama, 8 ți-au înghețat urechile! La mulți ani, Bianca Pavlova! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Ce faci? Cred că la episodul ăsta vom face peste 50.000 de like-uri! Forță rău de tot! Samantha, la mulți ani! Fix! Anul trece ani! Trece ani din ani! Efectiv, eu 1000 de la Dumnezeu, oh my god, abonați-vă! Abonați-vă, bă, bune, vă zic! Este ce mai fain episod de pe canalul ăsta, Alex 91, creat din 2023 Și de la Bianca Pavlova. și va crea un an! Ia uitați frumos! Frumusețe într-o chipat! Să curgă! Petarde! Oh, dă și mie. Noroc! Dă și mie, mă. Ia, cum e Mario? Cum e Barbie? O să cadă Barbie! Bun. 30 de bucăți. Și a avut 3 bucăți. E și un minut. Mi-a spus cineva, Și încă m-am îmbătut. da, este foarte... Ce faci, bă? El bă. Nu ăla dai. Dau bătaie, dau. Tati! Să uite. Uite pe el. Hai, nu fă bătac. Haide. Vină, Mario. Dă să-i pun la bețiv. Nu sunt bețiv. Nu. La mulți ani, ăla. La mulți ani. La mulți ani. Să cucă șampania! La mulți ani. Ne mai vedem la... La mulți ani. Mulți ani. La mulți ani, mami. La mulți ani din tine. Ce? Mulțirea. Ok, dar nu mai spune așa că o să Mai pun pe YouTube. zăpăcit cu mulțirea ta. Băi, Uite-i ce frumoase. Am vapoarele în port. Da? În port? Vapoarele în port. Nu le auzi? Sau de unde era odată. Uite aici. Când aveam noi vapoare. E și Bianca, învață la când eu stau aici. Fiecare își face curătă azi în fața porții. Ai bani în buzunar? Da. Mario, te ai bani în buzunar? N-ai? Cum nu? Seara, ca să fii cotat. Da, păi de ce îi dai tu bani? Ce luăm? Amețel. Las care bani. Tu și... Și eu am. Mami, ia-ți-l un Am un pahar. portofel. Dar n-aveți un buzunar? Lasă, fată. Împărțim amândouă 50. 5 lei. 5 lei eu, 5 lei tu și rămân bani. Eu oricum nu ți-i dau fără pe două. Să le dau bani. Revelion. Hai dăm noroc. Mami, ia-ți-l un pahar. Bunicu, ai bani la tine? Și eu. Nu toți. Trebuia să-mi iau. Dai banii cu buzunar? Îi dai și băiatul? Păi i-a dat lui Fisu, că îi țin la el să ia banii de primul, trebuie să-și chini pe lângă el. Și s-au ascuns în spate? Vezi?